Partenerii emisiunii Color Studio. Emoții în culoare. Unii îl iubesc, unii îl urăsc, dar foarte mulți îl respectă. Face declarații arogante sau sincere, voi decideți. Oricum, nu-i pasă. Artiștii sunt cele mai sensibile creaturi ale lui Dumnezeu. Noi trecem prin perioada asta nebună și nu pot să nu te întreb cum reziști tu, fără public, fără premiere. Eu vreau să-ți spun că experiența asta, care e unică, cel puțin pentru noi, da? Pentru că omenirea a mai trecut prin pandemii și prin poate mai grele. Noi, cel puțin cu teatru, pentru că eu m-am atașat foarte mult de teatru. Adică, de fapt, eram în teatru tot timpul, dar știi cum, mă mai rup cu formația, mai sunt niște proiecte de film. E ciudat, pentru că lumea nu este pregătită să vadă altă dimensiune. Am să-ți arăt filmulețele, am făcut un gen challenge cu teatru fără nume și am invitat și artiști grei, gen Eugen Doga, Nicole Fantis, Oana Pelea, Irina Rimeș a acceptat să facă parte din proiectele astea, să povestim despre o altă dimensiune de comunicare. Și lumea nu este pregătită. Lumea vrea fast, repede și porcos. Să fie de o înjurătură. Dacă ai o înjurătură, sigur treci. Dacă faci un bilingvism, care noi nu o să ieșim din asta niciodată, atâta timp cât o să o tolerăm, bilingvismul ăsta, toate poantele astea de doi bani cu un cuvânt în română, cu un cuvânt în rusă. Aici aș putea să menționez și piesa care a făcut un pic de tam-tam cu cotlete și goroh. Dar care e istoria acestei piese? Foarte simplă, foarte simplă. Ea acum s-a făcut acum 25 de ani. Intrăm în restaurant și aici stai meniu. Noi vrem cotlete cu goroh chiar amo. O rea de măcar, niște salată sau slănină, ori niște ouă de cal în smântână. Băi, garsotul nu și șmecher cu noi, că repede să chiși la cabinetul 2. Ia pune DJ Vasile niște casete. Noi vrem goroh cu cotlete. Cotlete cu goroh. Gorohuri cu cotlete. Noi vrem cotlete cu goroh. Gorohuri cu cotlete. Da, adică a fost făcut așa la mișto. După aia, apropo, a apărut proiectul ăsta Grește Moldovenește, m-am implicat cu trup și suflet, doar în emisiuni, nu și în post-evenimentele de concerte. A fost o caricatură, a fost o chestie de ironie, de parodie, de nu știu ce. Lumea a luat-o drept operă de artă, da? Lumea a luat-o drept, uite, asta e. Și eu cred că am fost printre primii care a îndrăznit să facă bilingvismul ăsta după anul 90, când noi eram flămânzi de Românie, de grafie latină, de patriotism, de naționalism, în sensul frumos al cuvântului, da? Și după aia am revenit iarăși din 96, 97, încă am revenit în primitivismul ăsta nostru, în primitivul ăsta moldav, basarabean, din care nu ieșim. Eu azi aud tineri de 14-15 ani. Deci șanse nu avem, decât dacă
vom avea un duș rece românesc. Vorbesc de cultură, de a interzice tot din altă limbă. Unii o să zică, băi, tu ești prost, nu este imposibil. Este posibil pentru vreo 10 ani, pentru o generație. După aia să revenim încet la limba rusă, la engleză, la franceză. Altfel, nu avem șanse. Piesa... Hai să recunoaștem, noi în pauză. Eu vorbesc acum de noi actorii. Noi în scenă exagerăm foarte frumos, vorbim românește, în pauză ieșim și băi, acolo, căroci, băi, înțelegi, acolo. Dar tu ai crescut la Ciocana, omul. Dar n-are treabă Ciocana. Eu am crescut și în centru. Toată Moldova e așa, Ciocana. Toată Moldova e Ciocana. Și atunci, apropo, când s-a făcut piesa asta, a fost și asta o odă la toată treaba asta, la tot... Dar e adevărat că piesa asta a fost, s-a menținut un pic în topurile din România? Da, prin 2000, 2001. Am fost câteva săptămâni la rând topul number one, după aia locul 2, oscilam între 2, 3, după aia iară 1, iară 2. Cu Vanc, țin minte, era o piesă de formației Vanc, atunci am auzit de ei prima dată. Da, a fost. Bine, a fost dar să fii rocker la Ciocana în anii aceia era cam periculos, adică plete... Este adevărat. Deci în blocul meu, unde eu stăteam la Ciocana, unde am stat 17 ani, unde noi eram 8 familii, sau 6 familii, pardon, eram 8 tineri care din școala 12, liceu engleză și noi școala 1, eram o gașcă, un fel de insuliță de altceva decât tot ce se întâmpla în jurul nostru. Eu când ajungeam seara acasă, eu treceam vreo 6 băiami. Și ăștia spunea, eu știu pe copilul ăsta, lăsați-l, că el e vecin cu ăla, cu lâsă, cu cerep, cu nu știu cum. Până la urmă, sigur că eu nu mai știu soarta lor. Unii au murit, alții au făcut pușcărie, alții au plecat, alții au rămas pe acolo, pe undeva, nu știu. Eu am plecat din 2000, din Ciocana, am trecut aici în centru, stau în zona asta în centru și chiar nu mai cunosc. Sincer, a fost ca un vis. Toată Ciocana, dar nu regret, au fost și foarte multe lucruri frumoase, bineînțeles, acolo s-au pus bazele trupei. În ce an s-a înființat Gândul Mâții? Bun, oficial noi spunem 96-18 mai că am avut prima ieșire la public. Dar e adevărat că primul solist Gândul Mâții a fost Bogdan Dascăl? Da, sigur, a fost Bogdan Dascăl, da. Eu eram la bas, mi-mi place până în ziua de azi. Eu consider instrumentul bas unul din cele mai importante într-un band. Și ce s-a întâmplat? Că Bogdan s-a retras? Sau care Bogdan cânta de fiecare dată și sigur după fiecare concert își pierdea vocea. El avea o problemă, bun, sper că asta și-a rezolvat, el nu cânta pe burtă, pe diafragmă, cânta pe gât. Și îți dai seama, când îi răcnește ideea în toată treaba asta, eu n-am făcut lecții, eu probabil am început să cânt cu fratele și m-am învățat singur să cânt pe diafragmă. Eu când cântam, era ok. Și după aia tot așa, Bogdan nu putea să... Noi aveam și niște piese, așa cum zicem noi, medleace, piese lente, care mă mândresc că probabil suntem unica trupă din spațiul ăsta, din Basarabia, care are și piese lente. Și Bogdan nu le putea cânta și când el trântea o piesă, apropo, în germană, cânta, era foarte funny. Parcă era o chestie de Rammstein, încă nu știam atunci de Rammstein, dar ceva de genul ăsta. Și după aia o piesă mai lentă, o baladă, o cântam eu. Și tot așa. După aia Bogdan nu știu ce s-a întâmplat, a plecat, a zis că el vrea să plece, să se retragă, are alte proiecte, ceva de genul ăsta și am venit eu, numai că mie mi-era complicat să fiu bas. Și voce, bas, voce. Și după aia l-am găsit pe Sergiu Rusu, basistul actual a trupei și eu am trecut doar la voce. Am înțeles. Asta e tot. Dar care a fost perioada când Gândul Mâții a fost pe val? Atunci când cântați pe aceeași scenă cu trupe mari din Rusia, de exemplu, ați cântat cu Alisa, dacă nu mă înșel, Bitva, cine mai era? Zemfira? Uite care e treaba. Problema noastră numărul 1 este de a avea un management ca lumea și un om care să ne promoveze. Mulți au încercat, nu că nu am vrut noi, dar până la urmă s-au desumflat toți. Probabil n-au avut curaj sau n-au avut finanțare ca să meargă până la capăt. Și uite că au apărut 2 tipi, mai exact unul, Serghei, vorbitor mai mult de limba rusă, de aici din Basarabia, de la noi, din Moldova, care au zis, băi, uite, am o idee să ieșim în Rusia. Că am vorbit cu cineva de la Moscova, este vocalistul formației Tanță Minus, am uitat cum îl cheamă, o să-mi aduc aminte. Și el e și producător și contra unui preț exact fixat, ar putea să vă lansați și în Rusia. Am zis ok, am stat la sfat cu toată trupa, mai ales că noi suntem o formație bilingvă.
Și voi Și am cântați zis, în ok. engleză, în română, Nu, ce cântați? noi am făcut câteva piese și în rusă. Mă rog. Le-am plasat, ei le-au plasat pe la posturi de radio și uite că în 2003-2004 noi am fost în cele mai populare 100 de piese a Rusiei. Alături de Kirkorov, alături de nu știu mai cine. Naș Radio este așa un post de radio rusesc, nu știu dacă mai există azi, doar de rock. A luat imediat, a preluat una din piese, când de fapt cu vreo 2 sau 3 am mers. Și au pornit și oferte de concerte. Cluburi, turnee, festivaluri, Нашествие, care este un dita mai festival. În viața mea n-am văzut un festival mai mare, 100.000 de oameni, pe 3-4 zile. Dar și urâte situații, când am aflat că s-au unicat 60 de tineri în Volga din cauza, știi că prietenii din Est o dau cu asta la Rocul greu. și alcoolul, știi cum, au așa o relație strânsă. Povestea producătorul festivalului. Noi nu am permis să introducă vodka pe teritoriul campingului. De unde ei îi luau vodka? Erau muci, cum spunea asta. Deci ce făceau? Ei aflau locul unde va avea loc festivalul. Veneau cu o lună înainte, săpau o groapă mare, băgau lăzi grele cu vodka, puneau o chestie, un copășel sau ceva de genul ăsta, după aia veneau cu cortul peste groapa aia și încet scoteau vodka de acolo. Deci ei când au plecat după festival, ăștia au găsit gen grob de cârtiță, știi? Sute sau 10. Vreau să spun că sunt practic și acum, chiar și foarte în Europa. ingenioși. Dar de ce la tine pe wall stă Joker? Eu am rămas mega impresionat de filmul Joker și de prestația lui Joaquin Phoenix, rolul care el l-a făcut. El a făcut un Joker care mine personal m-a marcat. Eu am fost 2 ori la cinema ca să-l văd de 2 ori la rând. Prima zi, a doua zi am rămas pur și simplu în mască. Pentru că Joker vorbește despre societate, despre multe alte lucruri, despre corupție, despre oamenii ăștia care sunt diferiți, speciali și totuși e mult de povestit. Și eu atunci am zis că noi toți suntem niște jokeri. Înțelegi? La un moment dat, uite, că tot discutam despre, da, și dacă vorbim de renegat, el era un renegat, acest Joker, pentru toată lumea. Și de fapt, da, uite, bine ai găsit-o. Phoenix, într-adevăr, e genial, da. Superb, este superb. Nicu, dar acum am ocazia să te întreb și aș vrea să mă refer la actorii tineri de teatru sau de film, deja nu mai contează în țara asta. Numește-mi câteva nume sau măcar un actor tânăr, actriță, care pe tine te impresionează sau pe care îl consideri talentat. Îmi pare rău, dar sper că o să revină înapoi în teatru sau în film Tudor Țurcanu. Probabil mâine aici va fi pustiu și toți în pribegie vom porni-o. Drum bun, popor pierdut la un pariu. Adio, mama, patrie, adio. Noi am lucrat la 2 proiecte de film. Din păcate, el a plecat, probabil din cauza financiară, stării financiare. Stă undeva, nu știu, prin Germania sau prin Anglia, nu mai știu. Și cu siguranță nu faci teatru. Nu faci teatru, din păcate, da, dar sper să revină. Uite, asta e problema numărul 1 a colțului ăsta de pământ, da, cum o spun unii, că pleacă valori și oameni foarte talentați, pleacă. Și indiferent, nu e neapărat vorba de actorie sau artă, eu cred că și în mai multe domenii. Mie dacă îmi spunea un văr care stă la Cantemir că el 2 luni a așteptat un sudor care să-i sudeze ceva acasă de la Cahul, care trebuie, el era unul pe toată regiunea. Păi îți dai seama că noi nu mai avem oameni la un moment dat. Noi nu mai avem oameni și de-aia. Pe mine mă întreabă mulți, de ce nu cântați la țară? Unde se cântă la țară? Unde? Cu cine se cântă la țară? Dacă toți lăbăgii ăștia, că alt cuvânt n-am, cu mini-discul sau cu stick-ul, au invadat toată Moldova. Înțelegi? Și e mai simplu, el cu un preț fixat, cu 2 boxe, el își
El își face și lumea n-are, deci lumea nu are cultura rockului când să vii să faci un concert live, să faci un sound check, o probă Poate de nu sunet. doar cultura rockului, poate țara asta într-adevăr se confruntă cu o criză culturală. Da. Și totuși care, după părerea ta, criza e mai mare? Cea economică, financiară sau culturală în țara asta? Culturală, spirituală și de identitate. Noi până în ziua de azi nu știm ce limbă vorbim. Bine, cum am putea rezolva această problemă cu identitatea națională? În primul rând e vorba de voință politică a cuiva. Doi la mână. Eu nu aș vedea o problemă, eu discutam chiar și cu niște politicieni, eu nu aș vedea o problemă să fie două state românești. Cum au fost, cum zic ei, că Moldova a fost mai înainte, nu știu decât ce. Să fie, dacă vreți voi, dacă tot suntem un stat separat, tot avem președinte, avem parlament, avem guvern. Păi să fie două state românești, dar dați-le voi oamenilor să se dezvolte. Pentru că asta e o crimă, ceea ce fac ei cu așa zisă limbă moldovenească, așa zisă identitate moldovenească diferită decât cea românească. Este un absurd. Despre muzica, despre gusturile muzicale ale moldovenilor, aș vrea să te întreb. Nu, moldovenii n-au gusturi muzicale, dacă să vorbim per general, la greu. Adică nu vorbim din ei care ascultă jazz prin mașini. Știi câți oameni gândesc altfel, în general? 20.000 din 2 milioane jumate care au rămas. Sunt 20.000 de oameni care văd alte lucruri. Din păcate. Dar asta e dramatic. Asta e dramatic. De-aia moldovenii n-au gusturi. Moldovenii, iată, dă o chestie cu coroana, ceva de genul ăsta și ei toți au, wow, ce de cool. Eu n-aș spune că asta e rău, dar atunci când ai doar numai coroane din asta, e trist. Pentru că ar fi foarte frumos să apară un cântec de genul ăsta, un pamflet, atunci când ai foarte multe piese gen cum erau Doina și Ional de Teodorovici, din astea grele. Eu nu zic neapărat patriotice, dar să fie, nu știu. Și atunci când asculti strada asta a noastră moldovenească, Ce se întâmplă? zâmbești și zici, băi, știi cum, spuneți-mi ce artă consumați, ce, nu știu ce, și eu am să spun cine sunteți voi. Și tot așa, deci sunt foarte multe lucruri prin comparație. Spuneți-mi cine este conducătorul vostru și am să spun cine sunteți voi. Și tot așa. Să nu spună cineva că președintele ăsta nu l-au ales tot ei. Tot voi l-ați ales, chiar dacă nu ai votat. Conjunctura în care tu trăiești, în care tu ești, a făcut ca el să fie președinte. Cum se numește piesa pe care nu-ți place să o interpretezi? Aici mă refer la Gândul Mâții. Trebuie să fie o piesă care o cânti așa, că trebuie să o cânti, dar nu-ți place. Și așa îmi vine uneori, nu prea, este prea semnificativă, ea ne reprezintă prea mult, noi suntem așa într-un și așa îmi vine câteodată să dau cu cuțitul în cheatră. Este un fel de eu cred că soarta poți să o schimbi. Și noi moldovenii români de aici, partea asta, ar trebui să muncim mult la asta. Noi suntem ca ciobanul ăla din baladă care zice, dacă am să mor, atunci să mă îngropați acolo. Da, și să mă îngropați aici. Nicu, Eu cred că noi suntem în stare să ne schimbăm soarta și să fim altfel, să fim diferiți de toată treaba asta. Uite, suntem în anul 2020. Eu în anii 90, când eram pe la Ciocana, eu nici nu veneam să cred că nu că am să ajung, dar ce o să fie? Cu siguranță zburăm în cosmos. Unii zboară. Elon Musk deja face turism cosmic. Dacă ne întoarcem... Noi nu te supăra. Dar bine, mega tare m-a marcat această știre foarte tristă cu băiețelul care s-a necat în toaletă din Hâncești. Deci tu îți dai seama, în și râpă noi stăm și noi povestim aici despre unul, când copilul tău de 6 ani se neacă în răhatul ăsta în care noi tot stăm. Asta este mai mult un simbol. Asta e trist. tragedie, asta e... Și ia să-i povestești unui american, unui neamț, unui francez de asta. Eu zic că cum așa e posibil? Cum așa ceva e posibil? Dar sunt oameni neinteresanți și e absolut, copiii lor vor să plece să trăiască undeva în Londra, undeva în Paris. Nimeni nu vrea să investească în Republica Moldova. Și de-aia
Gusturi n-avem nimic, nu creștem. Ca să revin la întrebarea aia cu gusturile. N-avem noi gusturi, oameni buni. Ce se întâmplă la o nuntă de moldoveni? Se adună foarte multă lume și de ce de fiecare dată, de cele mai multe ori, hai să zic, muzica este de adică, poate e prea dur spus, dar totuși e un eveniment important, major în viața moldoveanului. Era vorba în mitologia românească, se zice că sunt 3 lucruri importante în viața unui om. Nașterea, nunta și moartea. Și de ce nunta moldovenească s-a transformat în kitsch? Și aici mă refer la muzică mai în nuntă biz. Deci uite, toți ăștia care acum, apropo, eu cunosc, acum ei tot stau tremurând în carantina asta sau cât au stat ei, da? Pentru că asta gata, s-a terminat banul lor. Exact. Deci noi în toată Republica Moldova asta trăiește din nunți și cumătrii. Toți sunt tămădei, tămăduiesc, cum spun eu, înțelegi? Și restul sunt muzicieni și toate cover bandurile astea. De-aia îți spun eu, atunci când e vorba de a mă invita cineva cu muzica care o fac eu cu băieții, este practic imposibil, pentru că tu aduci un cover band care nu plătește niciun drept de autor pentru alte piese, da, gen începând de la Joe Cocker și terminând cu ABBA, Beatles și Leningrad, da? Pentru că tot asta să vrea și el e fericit. Dar mi îmi pare asta o chestie foarte tristă. Eu mă uit la unii artiști care doar sunt cover-uri, cover band-uri. O piesă n-au a lor. Să fie a ta, una a ta, proastă, genială, nu contează, dar e a ta. Că cineva poate zice, dar sunt influență, dar tot este influență în lumea asta, din ceva. Nu tu ești ăla care a inventat muzica. Nicu, dar tu când ultima dată ai cântat la un nunt cu formația? Am cântat, dar eu vin să cânt muzica mea. Pentru o mireasă, acum, cred că era în februarie. Am reușit, o mireasă și mire au făcut o nuntă așa modernă, el a venit din America, erau în ghete, ea cu fata de mireasă, în pantaloni scurți. Da, bunica și neamurile și-au spus. Erau părinții, deci noi aveam o formulă. Cu tot bandul n-am cântat niciodată pentru că era prea scump și pentru ei și ei refuzau. Odată în genere m-a sunat, băi, asta a fost chiar o chestie, dar tare de mult, vreo 15 ani în urmă. Ea, mireasa, zice, băi, eu vreau să cânt, vreau ca voi să cântați la nuntă. Gen, ne-a dat o arvonă, cum zic moldovenii. Hai, ok, ne-am înțeles dată și mă sună sora miresă. Bună ziua, sunt sora miresă. Zic, cred că vreau o felicitare specială. Și că ea zice, pentru mulți, atunci când aud gândul mâinții, parcă au zis gândul dracului. Eu nu știu care-i treaba cu moldovanul ăsta, a nostru, așa zis, religios. Ajungem și aici, dacă vrei, despre religia în Republica Moldova și despre credința în Republica Moldova. Și zice, înțelegi, rudele de la țară, când au aflat că o să cântați dumneavoastră, au refuzat să vină la nuntă. Puteți să nu cântați la nuntă? Și am zis, nicio problemă. Sigur că puțin m-am supărat, eram și mai tânăr și am zis, ok. Dar noi avem o formulă, chitară, trompetă, voce, care e foarte simplă. Am fost în formula asta și în Canada, în turneu. Nice. Sincer, zburam în avion spre Canada și mă gândeam, băi, o să fie ok, nu o să fie ok. Primele 2 piese, spectatorii stăteau pe scaune, după aia piesa numărul 3, la Numai Tu, toți în picioare, și până la sfârșitul concertului, toți eram împreună și dansam și cântam și povesteam și recitam, plângeam, râdeam, zâmbeam și așa. Da, uite, în formula asta. Deci, la o nuntă, 35-40 de minute, mai mult nu faci din nuntă concert, spectacol, cum o fac alții. Vin cu istorie, cu mai rog, eu am participat la nunți din asta, am fost martor și am zis că Moldova, desigur că asta e unicul lucru probabil care tot așa, înțelegi, cu fierbânțeală și cu tot sufletul se bagă în toată treaba asta, pentru că asta-s bani, că după aia se divorțează. Înțelegi, 100 de cupluri se căsătoresc și 80 divorțează după aia. Și câte cupluri și-au luat credite și-au divorțat de el, încă trebuie încă vreo 2-3 ani să întoarcă creditul la bancă pentru nunta lui care deja... Da. Și asta e trist, asta e foarte trist, înțelegi, când vezi toată treaba asta. E trist. Dacă ar fi să te întorci în anii 90 și ai avea ocazia să-ți alegi calea, ai alege aceeași cale? Da. Cu siguranță, pentru că eu nu cred că este ceva mai interesant decât a face artă, a fi creator. Și pentru mine eu consider cel mai interesant lucru. Uneori poate mă gândeam că dacă aș fi fost cu gândul mâții în America era altă situație. Dar poate e ok, dacă eram în altă, nu știu. Dacă erai în America, nici știu dacă aveai noroc să ajungi pe la 50. Pentru că
Rockerii în America o ard la greu. Și aici vreau să te întreb dacă alcoolul sau drogurile ți-au complicat vreodată viața. Drogurile n-am fost niciodată, așa să spun, că împătimită de droguri, da, pentru că nu mi-a fost interesant. Alcoolul, da, recunosc că au fost perioade și mai dificile și probabil dacă m-aș întoarce înapoi, eu cred că aș limpezi. Și noi, în general, trebuie să ne învățăm să avem cultura băutului, alcoolului. Eu am mers în trend ca toată lumea, deci că era la modă să bei mult, era la modă să te duci pe la găști, era odată așa zisă tusovcă, da, cum noi făceam, eram vreo 8-9 și am băut 21 de sticle de vodka până la 8 dimineața. Îți dai seama. Deci este și un sport tâmpit. Și cui trebuie tot asta? Eu am colegi care sunt morți deja din cauza asta. Oameni care sunt pe viață codați, chestii urâte. Asta e foarte urât. Asta sună așa de... nu știu. Nicu, probabil o să ai un deja vu acum. Dar din partea departamentului nostru vrem să-ți oferim titlul de renegat al Republicii Moldova. Poartă-l sănătos. Mulțumesc. Chiar am să-l port. Îți mulțumesc. Nicu, uite, noi avem așa un fel de tradiție. Să dați bani la oameni? Am vrea, Aoleu. dar le dăm doar Dați niște inspirație. hrișcă, dați niște... Faceți ca în campanie electorale, cum fac ăștia. Sunt prea tânăr pentru asta. Ok. Adică totul urmează. Uite, acum, în momentul acesta, tu ai ocazia, șansa să transmiți cuiva un mesaj. Tu nu ne spui pentru cine e mesajul, dar cel care îl va recepționa va înțelege că e pentru el. Orice, da? Orice, oricui. Orice, oricui. Dar doar el o să înțeleagă că asta e pentru el. Sau ea. Înțeles, dar sincer nu am un moment așa cifrate, codate cu cineva, adică eu vreau o să sune foarte ciudat pentru tine, poate și pentru spectatori, eu vreau să cred că într-o bună zi omenirea o să construiască ambasada respectivă și voi o să puteți coborî ca să ne ajutați să depășim tot această mizerie globală în care am intrat noi toți, așa că noi vă așteptăm cu mare drag. Wow. Ok. Da, nouă ne plac ajutoarele. Emisiunea a fost produsă cu susținerea IREX și a Ambasadei Statelor Unite ale Americii în Moldova. Conținutul nu reflectă neapărat opinia Ambasadei Statelor Unite ale Americii în Moldova sau a organizației IREX.